Închipuire pripită sau înălucire pripită. N-ai avut fericirea asta să slujezi la stânul mitropolitul și episcopul. Deși își cunoștea propria valoare, părintele Cleopa era smerit. Nu-și dorea să fie promovat, dar punea miză pe aducerea sufletelor la credință. Pasărea cerului, așa nume sunt eu angozeală. El tâlcuiește numele cerului șapte arhanghel. Miha, el. Miha înseamnă putere, el Dumnezeu. Adevăratul nume Arhanghelul Gavril, așa se zice, puterea lui Dumnezeu. Și Gavril, Gav înseamnă bărbat, tare, el Dumnezeu. Adevăratul nume Arhanghelul Gavril, așa se tălcuiește, bărbat tare, bărbat Dumnezeu. Și apoi Rafael, povățuitor Dumnezeu, doar scrisă-te. Și când spune că Dragea a avut închipuire, a avut să se facă, asemenea cu ziditorul lor, și el numai cu gândul eu făcut. Numai cu gândul, da. Și le-a știut gândul și a pus Mihail. Că nu dă-ți Mihai să stăm bine, să luăm aminte. De jos. Și știți cât o căzut? Știi până ce Dumnezeu lumeața? Cât? Atâta de mult o căzut. Când se va împlini ultimul înger căzut din cer cu ultimul suflet de drept de pe pământ. Închipuire pripită sau înălucire pripită. N-ai avut fericirea asta să slujezi la stânul mitropolitul și episcopul. Deși își cunoștea propria valoare, părintele Cleopa era smerit. Nu-și dorea să fie promovat, dar punea miză pe aducerea sufletelor la credință. Pasărea cerului, așa nume sunt eu angozeală. El tâlcuiește numele cerului șapte arhanghel. Miha, el. Miha înseamnă putere, el Dumnezeu. Adevăratul nume Arhanghelul Gavril, așa se zice, puterea lui Dumnezeu. Și Gavril, Gav înseamnă bărbat, tare, el Dumnezeu. Adevăratul nume Arhanghelul Gavril, așa se tălcuiește, bărbat tare, bărbat Dumnezeu. Și apoi Rafael, povățuitor Dumnezeu, doar scrisă-te. Și când spune că Dragea a avut închipuire, a avut să se facă, asemenea cu ziditorul lor, și el numai cu gândul eu făcut. Numai cu gândul, da. Și le-a știut gândul și a pus Mihail. Că nu dă-ți Mihai să stăm bine, să luăm aminte. De jos. Și știți cât o căzut? Știi până ce Dumnezeu lumeața? Cât? Atâta de mult o căzut. Când se va împlini ultimul înger căzut din cer cu ultimul suflet de pe pământ.